Da, bun. Să vă filmez numai mâinile. Da. Fă așa poză. 3, la final facem o poză. Așa. 4. Astea le-am amestecat puțin. Asta e 5. 6. 7. 8. 9. Să vedem de unde. Uite de aici. 10. 11. Și de pe dâns am luat-o pe a 12. Da, bun. Deci dăm la o parte pe celelalte. Le așezăm acum în așa fel încât să fie în linie, da? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Asta înseamnă cele 12 luni ale anului. Adică Ianuarie, februarie, martie, aprilie, mai, iunie, iulie, august, septembrie, octombrie, noiembrie, decembrie. Perfect. Ce facem în continuare? Care? Luăm sare și presărăm în fiecare bărcuță de ceapă, da? Toată această acțiune are loc în noaptea de anul nou. Da? Noi acum facem așa de exercițiu. Ne arătați. Da, să punem în aplicare obiceiurile. Dar sunt curioasă dacă încercați și voi. Eu Bun. Și acum se face în seara de anul nou și dimineața. Ceapa aceasta moaie sarea. Da? Și apoi ne uităm în fiecare bărcuță de ceapă în care este mai multă apă sau mai puțină, că sarea aceea care se moaie rămâne ca o apă. Feliuța de ceapă cea mai uscată va fi lună secetoasă, iar cu apa mai multă va fi lună ploioasă. Și așa bătrânii noștri descopereau cum vor fi toate lunile anului în anul care începea în dimineața aceea. Ce tare! Domnul poză să fac, fă niște poze.